At Eurochem, our mission is to improve the lives of the rising population by helping to grow healthy, affordable food in harmony with the environment. Farmers choose Eurochem because we're dependable, we're reliable, because we control the process end to end. From the mine all the way through distribution to the farmer's field. In every crop, in every area around the world, Eurochem has you covered. Bună ziua, dragi prieteni! Bine v-am regăsit! Iată-ne din nou la Agriplanta Romagrotech, ediția digitală 2020, o ediție virtuală. Mulțumim partenerilor noștri care au răspuns invitației de a se transmite aceste mici demonstrații live, în virtual. Avem astăzi 4 firme care vin în fața dumneavoastră cu noutăți, și anume Agroconcept, o grapă cu discuri și o mașină de semănat de la Gverneland, firma Amazone cu 2 mașini pentru prelucrat solul, firma Great Plains cu o tehnologie de prelucrare a solului pe verticală și firma Titan Machinery cu 2 mașini de la Weatherstadt, un cultivator și o mașină de semănat. Vă mulțumesc încă o dată tuturor celor care ne urmăriți și vă mulțumesc de asemenea tuturor celor care ați fost implicați în acest proiect. Menționez faptul că suntem în cea de-a 4-a zi calendaristică la Agriplanta Romagrotech, ediția digitală. De asemenea, menționez faptul că, așa cum suntem obișnuiți, la Fundulea plouă. Demonstrațiile au loc și de data aceasta în virtual. Continuăm. Pentru început, de la firma Agroconcept, domnul Bogdan Ciobanu. Vreau să vă spun doar că lucrările solului și semănatul, o verigă deosebit de importantă în înființarea unei culturi, și toate tehnologiile inovative tind să reducă prelucrarea solului, să facă o reducere a consumului de combustibil, să conserve apa în sol, să reducă numărul de treceri și implicit tasarea și traficul asupra solului. În cele din urmă, toate acestea aducând la conservarea resurselor cu care operăm și, sigur, costuri economice reduse pe unitatea de produs. Deci, pentru început, după generic, domnul Bogdan Ciobanu ne va face o prezentare a standului virtual Agroconcept. Vă rog. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am regăsit! Așa este, suntem la a 2-a întâlnire. Cu ce ne așteptați astăzi? Cu ce veniți în fața fermierilor și a vizitatorilor? Astăzi venim în fața fermierilor cu grapele cu discuri de la Wendland și cu semănătorile cu pregătire, tot Wendland, semănătoarea Udril. Pe scurt, să încep cu grapa cu discuri. Wendland are o gamă foarte mare de grape cu discuri, împărțită în 2, Qualidisc Farmer cu discuri cu diametru de 520 de mm și Qualidisc Pro cu discuri cu diametru de 600. Ambele sunt disponibile în versiune purtată, tractată și au lățimi de lucru până la 7 metri. Qualidisc Farmer este versiunea ușoară, fiind destinat fermierilor care doresc să folosească discurile de discul să-l folosească pentru pregătirea patului germinativ, având o adâncime de lucru de până la 10 cm. Qualidisc Pro este versiunea grea, cu discuri cu diametru de 600 de mm, adâncimea de lucru acestuia fiind de 15 cm, asigurând performanțe ridicate chiar și în teren cu cantități mari de reziduri. Acesta, din urmă, poate fi folosit inclusiv pentru dezmiriștire. Dacă vorbim de discuri, de discul efectiv, discul are o construcție conică și o duritate foarte mare, 55-58 HRC. Construcția conică este gândită pentru a avea aceeași unghi de tăiere indiferent de gradul de uzură al discului. Practic, pe măsură ce discul se uzează, își reduce diametrul, dar unghiul de tăiere rămâne același. Wendland a luat în considerare inclusiv faptul că odată cu reducerea diametrului discului la uzură,
se creează niște urme în pământ care nu ar trebui să fie și atunci există un sistem de aliniere al bateriei față cu bateria spate. Discurile sunt prinse pe brațe cu rulmenți fără întreținere, cu capacitate mare de încărcare radială și axială. Din punct de vedere al tăvălugilor, există o gamă foarte mare de tăvălugi cu forță de presare până la 220 de kg. Cel mai important aspect, producătorul este foarte încrezător în această grapă cu discuri și oferă 2 ani garanție pentru toate modelele cu Qualidisc. Da. Dacă vorbim de semănătoare, aș vrea doar să punctez faptul că este foarte binevenită această tehnologie de autoascuțire a discurilor, de a păstra geometria de tăiere în timpul lucrului pe măsură ce se uzează muchia tăietoare sau se uzează uniform zona de tăiere. Haideți să mergem la semănătoare. Pentru campania de semănat, în cadrul Agriplanta Digital, ne prezentăm cu semănătoarea Woodrill cu pregătire. Aceasta este construită în Germania, în fabrica Soest. Sunt disponibile 3 lățimi de lucru, 3 metri, 4 metri și 6 metri. 3 metri și 4 metri având bazin de semințe de 3000 de litri și cea de 6 metri de 4350. Toate versiunile pot fi disponibile și cu bazin de îngrășământ, bazinul principal fiind împărțit 60-40, sămânță și îngrășământ. Toate semănătorile sunt izobus. Cu această semănătoare se efectuează 5 lucrări la o singură trecere. Prima lucrare este nivelarea, efectuată de packerul frontal sau roțile frontale, cum sunt cunoscute. Acestea nivelează solul, sparg bulgările și pregătesc terenul cât mai optim. Apoi, a doua lucrare este făcută de către grapa cu discuri, 2 rânduri de discuri cu diametru de 460, cu brațe independente, exact cum este și la Qualidisc. După ce discul lucrează pământul, tot pământul prelucrat este recompactat la a treia lucrare cu ajutorul roților recompactoare. Roțile sunt defazate și au un diametru de 90 de mm, asigurând rezultate optime indiferent de condiții. Amprenta mare a acestora și diametru crescut reduce necesarul de putere de tracțiune. Trecând mai departe, ajungem la lucrarea numărul 4, poate cea mai importantă, lucrarea de însămânțare. Aceasta este efectuată cu ajutorul discurilor, având un sistem dublu disc și o construcție defazată. Profilul îngust al brăzdarelor cu disc de oțel ușor defazat permite pătrunderea ușoară în sol și plasarea perfectă a semințelor. Presiunea maximă pe brăzdar este între 80 și 100 de kg și este transferată la roata de presare cu diametru mare de 38 de cm. Ultima lucrare a semănătorii este cea de acoperire cu ajutorul grapei de acoperire. Cel mai important și inima semănătorii este dozatorul cu antrenare electrică care poate acoperi toate tipurile de culturi cu ajutorul a 5 rotori. Foarte ușor de schimbat, poate semăna o cantitate de la 1 la 400 de kg la hectar. Cam atâta despre semănătoare. Un grad foarte ridicat de universalitate a mașinilor de semănat. Sigur, pentru toți cei care ne-au urmărit, aș vrea să lămuresc foarte pe scurt. Este vorba de o mașină combinată și complexă, care la o singură trecere face toate operațiile necesare procesului de înființare a unei culturi. Aș vrea și sigur avem mai multe zone de lucru, ceea ce făceați noastră referire, adică organe de lucru dispuse în secțiunea 1, a 2, a 3, a 4 și final acoperire și închidere de rigolă. Aș vrea să vă întreb dacă cu această mașină de semănat putem să mergem direct în miriște sau este nevoie de o prelucrare cu grapa Qualidisc? Cu această mașină nu se poate merge direct în miriște, este nevoie de o pregătire minimă cu grapa Qualidisc sau cu un scarificator sau cu un plug. Nu este o mașină directă, deci are nevoie de o pregătire. Dar înțeles, este important să precizăm asta. Da. Aș vrea să vă mai întreb, să lămuriți pentru cei care ne urmăresc, ce se înțelege prin sistemul ISOBUS? ISOBUS este un sistem agreat, ca să spun așa, de toți producătorii. Este un sistem prin care toate utilajele vorbesc aceeași limbă. Venerland este unul dintre pionierii în sistemul ISOBUS.
El a fost face parte din grupul companiilor care au înființat această tehnologie. Practic, producătorii de tractoare și de utilaje produc utilajele astfel încât toate să vorbească aceeași limbă. Să folosim monitorul de la tractor cu utilajul, să nu mai cumpărăm monitoare inutile și să fie mult mai ușor de mutat un utilaj de pe un tractor pe altul. Da. Un grad foarte mare de flexibilitate, pentru că prin acest sistem ISOBUS fiecare mașină este compatibilă cu fiecare tractor. Din punct de vedere a softului se recunosc automat și parametrii de lucru ai mașinii se văd pe monitorul tractorului, fără să fie nevoie, așa cum specificați dumneavoastră, de monitoare suplimentare în cabină, iar pentru fiecare mașină de erbicidat, de fertilizat, de semănat, chiar la pluguri, să avem pentru fiecare un monitor în cabină și să reducem în acest fel vizibilitatea și gradul de atenție al operatorului. Eu vă mulțumesc în prima fază, mergem mai departe la firma Amazone. Amazone va fi prezentată de domnul Paul Baico, după generic. Vă mulțumesc, domnul Ciobanu. Da, bună ziua, bine ați venit! Bună ziua și bine v-am găsit, din păcate pentru ultima dată la standul Amazone din această ediție virtuală, dar cum suntem bine obișnuiți, compania Amazone este un producător de tradiție și din acest an vrem să facem o campanie susținută chiar și pe partea de zonă de prelucrare. Una din operațiile, cum ați spus și dumneavoastră, bineînțeles, importantă în înființarea culturilor. De aceea ne-am propus ca în standul nostru virtual de aici, de la Agriplanta, să aducem în atenția clienților noștri gama de discuri pentru prelucrarea solului, pentru prelucrarea miriștii și un utilaj, un agregat combinat care să poată să facă prelucrarea atât de dezmiriștire cât și de afânare în profunzime. În acest moment, dacă discutăm de familia Catros, ca și produse, ca și discuri, grape cu discuri independente din portofoliul Amazone, avem Catros versiunea simplă, Catros Plus, o versiune îmbunătățită, Catros XL, un frățior mai solid al celor doi și, bineînțeles, vârful de gamă Certos, care probabil va fi prezent pe piața din România începând de anul viitor. Așa că să dau și un preambul al ceea ce intenționează compania Amazone să aducă pe zona de prelucrare. Aceste grape cu discuri independente au ca și concept de bază cei 3C farming-ul, care înseamnă competitivitate, adică reducerea timpilor în ajustarea utilajului, care înseamnă conservarea resurselor solului. Reglarea adâncimii se face fără trepte de lucru, în așa fel încât penetrarea discurilor să fie doar atât cât este necesar pentru a crea o masă de amestec între sol și resturile vegetale. Și nu în ultimul rând calitatea. Calitatea care este una din emblemele fanion ale companiei Amazone. În videoul pe care îl prezentăm, cum am spus, versiunea Catros XL, o versiune de 6 metri, rabatabilă, dar în gama acestui produs există și variantele purtate în tiranți. Gama se întinde de la 3 metri până la 7 metri ca și lățimi de lucru, de acoperire. Echipamentele care vin pe aceste grape cu discuri, după cum puteți vedea, sunt rolele cu cuțite pentru o mărunțire mult mai bună a solului și a pregăti oarecum masa vegetativă pentru a fi prelucrată de către discurile de tăiere.
În special la cultura de rapiță, precizez. În special, da, vreau să spun acum versatilitatea utilajelor Catros, care sunt pretabile pentru orice tip de miriște, pentru a prelucra orice tip de miriște, bineînțeles. Pe lângă aceste echipamente opționale care vin atașate înaintea și după câmpurile de discuri, am amintit rola cu cuțite ajustabilă, avem și bare nivelatoare și greble cu arcuri elicoidale, bineînțeles, care ajută la omogenizarea masei de sol și materie organică. Prelucrarea este o prelucrare, considerăm noi, importantă, tocmai pentru faptul că acest amestec omogen între sol și masa vegetală rămasă de la culturile anterioare creează o premiză bună pentru fertilitate la stratul superficial în care se lucrează și astfel cultura următoare va avea la dispoziție un grad ridicat de fertilitate și un start bun, zicem noi. Aș vrea să vă întreb, domnule Baico, în legătură cu această mașină, la lățimea de lucru de 6 metri, ce viteză recomandați și ce e necesar de putere pentru a forma un agregat optim? Da, pentru a forma un agregat optim între tractor și pentru a avea o viteză de deplasare cât mai bună, adică noi ne apropiem undeva între 15-18 km la oră, avem nevoie de un tractor a cărui putere începe undeva de la 177 de kW sau 240 de cai putere. Și să nu uităm să amintim tot aici de zona de compactare. După aceste lucrări, Amazon pune la dispoziție o gamă variată de tăvăluci pentru compactarea zonei prelucrate, consolidarea zonei prelucrate. Tăvălugire, nivelare superficială, da, operația finală, practic, de încheiere a... Operația de finisare. Da, finisare, corect. Cea de-a doua mașină despre care vreți să discutăm? Cea de-a doua mașină despre care vreau să o aducem în atenția fermierilor și în atenția dumneavoastră, în standul nostru virtual, este combinația de cultivator, grapă cu discuri, respectiv cultivatorul cu gheare. Utilajul poartă numele de Ceus. În video este prezentat un utilaj cu o lățime de lucru de 6 metri. Gama acestor utilaje este disponibilă de la 4 metri până la 7 metri. Este un utilaj care combină atât zona de prelucrare superficială pe care o dă grapa cu discuri, cât și o afânare în profunzime. Bineînțeles, versatilitatea utilajului nostru în a opta și a selecta zona de lucrare care se dorește a fi mai pregnantă. Se poate lucra în tandem, cele două operații să se efectueze în același timp, sau se poate opta pentru una din operații de la o simplă apăsare de buton din cabina tractorului. Adică organele sunt reglabile hidraulic? Da, organele sunt reglabile hidraulic, organele și, bineînțeles, zonele diferite de prelucrare. Cea de discuri față de cea cu gheare. Dacă tot am ajuns și discutăm de zona de afânare, zona de prelucrare cu gheare, aici firma Amazon pune la dispoziție diverse tipuri de dalte și diverse tipuri de elemente de uzură care să creeze o afânare mai intensivă sau care să creeze o afânare în profunzime. Sigur, adaptate tipului de sol, culturii premergătoare.
Exact, și adaptate pedologice cerințelor fiecarei ferme în parte. Tocmai de aceea considerăm a fi un utilaj versatil care se poate adapta tuturor condițiilor, cel puțin din România. Știu că Amazone a făcut încercări și a lucrat foarte mult la a prelucra solul cu adâncime variabilă în funcție de umiditate. Această opțiune o întâlnim pe mașina prezentată. Această opțiune se întâlnește pe această mașină, bineînțeles, tocmai pentru că ați văzut și dumneavoastră, avem elementele cu disc și elementele cu gheare care sunt în tandem, iar un sistem hidraulic de pe această mașină aduce în față un compensator dacă în teren există o umiditate mai mare sau mai mică, acest lucru deja fiind făcut în automat de către mașină, în momentul în care zona de prelucrare cu gheare întâlnește, să zicem, o forță ceva mai mare și astfel ea compensează printr-o prelucrare mai gentilă și mai ușoară. Astfel, zicem noi că este un sistem inteligent prin care mașina se adaptează în funcție de zona pe care o întâlnește în parcela pe care lucrează. Da, mulțumesc. Este un amănunt important și o nouă eră în tehnologia de prelucrare a solului, prelucrare cu adâncime variabilă în funcție de condițiile din teren la fiecare metru liniar de deplasare. Vă mulțumesc. O să vă rog să rămâneți cu noi și pentru concluziile de final. O să luăm o scurtă pauză de publicitate. Agriplanta Romagrotec, varianta digitală 2020, alături de dumneavoastră, cu tehnică de ultimă generație pentru lucrările solului și semănat, demonstrații consacrate, iată astăzi a 10-a ediție în variantă virtuală. Publicitate și revenim. At Eurochem, our mission is to improve the lives of the rising population by helping to grow healthy, affordable food in harmony with the environment. Farmers choose Eurochem because we're dependable, we're reliable, because we control the process end to end. From the mine all the way through distribution to the farmer's field. In every crop, in every area around the world, Eurochem has you covered.
At Eurocamp, our mission is to improve the lives of the rising population by helping to grow healthy, affordable food in harmony with the environment. Farmers choose Eurochem because we're dependable, we're reliable, because we control the process end to end. From the mine all the way through distribution to the farmer's field. In every crop, in every area around the world, Eurochem has you covered. Bună ziua din nou, dragi prieteni! Iată-ne la cea de-a doua parte a întâlnirii noastre de astăzi, Agriplantarum Agrotech, varianta digitală, 2020, un an puțin diferit. A 10-a ediție în Agriplanta, sigur, a 10-a ediție încearcă pe această cale să fie lângă noastră și să vă aducă câteva noutăți din cele pregătite de partenerii și colaboratorii noștri. În continuare, o să rog pe domnul Alexandru Berghin să ne prezinte o tehnologie oarecum diferită ca și abordare de cele ce le-am văzut până astăzi și o să intrăm în detaliu după introducere.
Așadar, firma Great Plains, bună ziua, domnule Berghin, cu ce Bună ziua! noutăți ați venit la AgriPlant Aroma Agrotech anul acesta? Bună ziua, domnule profesor, onorați colegi și dragi telespectatori! Vreau să vă urez bun venit în această duminică frumoasă de Rusalii în standul Tomit Agri-Machine, partenerul nostru în România. Sunt Alex și reprezint Great Plains pe România, bineînțeles. Ca în ultimii 6 ani, Great Plains mizează pe tehnologii, împinge tehnologii în piață și dezvoltă tehnologii. Acum o să vorbim despre vertical tillage. De ce am ales să vorbim despre acest sistem de prelucrare a solului în plan vertical? Foarte simplu. Condițiile climatice ne obligă să găsim soluții pentru a păstra mai mult apa în sol, pentru a avea un bun management al resturilor vegetale pe sol, lucruri de care o să avem nevoie în viitor. Ce este vertical tillage? O să fiu foarte scurt pentru că putem discuta foarte mult despre acest sistem. Conceptul de bază este simplu, de a lucra solul în plan vertical, evitând formarea de straturi orizontale cu schimbări de densitate care ar putea influența dezvoltarea radiculară și transferul de apă. Este un concept simplu, cum am spus, dar aplicarea acestui sistem poate fi o provocare mare pentru fermieri. Gândiți-vă că sistemul radicular al plantelor se dezvoltă în funcție de sănătatea solului. Când o sămânță germinează și rădăcina pornește, densitatea solului din jurul acestei semințe ne va da dimensiunea și ne va determina dezvoltarea și dimensiunea acesteia. Dacă rădăcina întâlnește un strat cu o densitate mai mare, aceasta își va schimba direcția de creștere, nu va mai căuta nutrienți, nu va mai merge după azot și după apă și se va dezvolta într-un plan orizontal, astfel încât rădăcina va dezvolta o plantă mai slabă, foarte puțin rezistentă la secetă și la intemperii. De cele mai multe ori, aceste straturi orizontale, straturi cu densitate, sunt date de către utilajele convenționale. Ele, modul lor de a lucra într-o parte explodează solul, dar în partea cealaltă presează solul creând aceste straturi, creează în subsoluri, în substraturile de 10 cm, creează acele straturi cu densități diferite. Cum putem determina aceste straturi sau cum putem să le găsim? E foarte simplu. Avem un penetrometru, împingem acel penetrometru în sol și în funcție de rezistența care o avem în mână, în acel penetrometru, putem determina câte tipuri de straturi solide sunt, adâncimea acestora, după care putem să reglăm echipamentele și să procedem în a distruge aceste straturi solide, cu densitate diferite. Mulți spun că no-till-ul și timpul va face să dispară aceste straturi din substratul din sol, aceste densități din sol. O grupare de cercetători independenți au făcut o scurtă demonstrație. Au luat un teren care a fost în sistem no-till pentru 10 ani, au împărțit în 3. Într-o parte au prelucrat cu un subsolier și cu un turbotil, deci lucrări de echipamente verticale cu 10 luni înainte. În a doua parte cu 22 de luni înainte și, bineînțeles, au lăsat ca și parte martor acel 10 ani de no-till. Au luat 3 butoaie, le-au tăiat fundul, au împins frumos în pământ și au început să toarne apă, simulând o ploaie de 14-15 litri pe metru pătrat. Ce se observă? E foarte simplu. Zona de no-till, după 2 ore încă mai avem apă în acel butoi, astfel apare pe sol spălarea fluvială, da? Apa nu se infiltrează, băltește, în cel mai bun caz băltește acolo, deci nu cară cu ea la vale nutrienți. În celelalte 2 butoaie, după 15 minute, aproape întreaga cantitate de apă este
absorbită de sol. Asta înseamnă că am crescut permeabilitatea, iar datorită capilarității, apa se stochează undeva în 30 de centimetri. De acolo, liniștit, putem să hrănim plantele în timpurile secetoase. Da. Poate să fie o soluție foarte viabilă, acest mod de prelucrare a solului, în special atunci, așa cum ne-am confruntat și în acest an, cu lipsa precipitațiilor și cu o secetă pedologică în extrem. Mai departe, vă rog. Așa, odată straturile apărute acolo, straturile cu diferite densitate, ele vor rămâne în sol până vor fi înlăturate mecanic. Great Plains, lucrând la această tehnologie, bineînțeles că și promovează anumite echipamente. Unul, și pot să spun că noi îl numim bisturiul agriculturii, se cheamă subsolierul. Atenție, nu se confunda cu scarificatorul. Subsolierul este un echipament care lucrează în adâncime, are ancorele pe o linie. De ce este foarte important ca ancorele să fie așezate în linie? Pentru că ele vor lucra împreună pentru a crea și a reseta solul, pentru a crea fracturile și microfisurile din sol și a-l reseta. Mulți producători spun că le poziționăm puțin mai în spate sau pe două linii sau în V. E foarte bine, nu vom mai obosi tractorul așa, dar lucrarea nu mai se execută. Subsolierul, prin definiție, lucrează undeva la jumate din distanța dintre ancore. Dacă avem un subsolier cu ancore de 75 de centimetri distanță între ele, vom lucra, bineînțeles, nu mai mult de 35 de centimetri, 37 de centimetri. De ce? Pentru că atunci efectul este garantat 100%. Este un utilaj care de obicei se folosește în toamnă. De ce spun asta? Pentru că pregătim solul din toamnă pentru primăvara viitoare. În perioada asta, niciun alt echipament nu ar trebui să mai treacă pe solurile subsoliare. De ce? Pentru că așteptăm apă, așteptăm zăpada din iarnă, așteptăm acțiunea frigului să lucreze puțin solul. Este singurul utilaj care mai nou este permis și în no-till. Fermierii din state au ajuns la concluzia că odată în 3 ani, dacă subsoliază terenurile, nu fac decât să ajute puțin solul de a se structura mai bine. Aș vrea să vă întreb, domnule Berghin, foarte scurt, vă rog, cum stăm cu consumul energetice la acest tip de prelucrare a solului sau această variantă de prelucrare a solului în comparație cu alte tehnologii existente? Bun. Aici este destul de greu de apreciat consumul energetic. Vreau doar să spun că pentru un subsolier, necesarul pentru o ancoră este de 60 de cai. Dar 60 de cai full type, vorbim nu cai nominali. Undeva în zona de sud am făcut o lucrare și nu a trecut de 14-16 litri la hectar. Am înțeles, mulțumesc. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezentare, lucruri foarte interesante și sigur Agriplanta Romagrotec tocmai aceasta își dorește să facă, să aducă în fața dumneavoastră noutăți și inovații. Vă mulțumim, domnule Berghin. După introducere, mergem mai departe la standul Titan Machinery, unde vom discuta cu domnul Adrian Olteanu. Bună ziua, domnule Adrian Olteanu, bine ați venit la Agriplanta Romagrotec, ediția digitală. De la Titan Machinery o să ne prezentați două agregate de la Wedderstadt, vă rog. Bună ziua, domnule profesor, bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. În cadrul emisiunii de astăzi am să prezint două dintre cele mai solicitate utilaje de la Wedderstadt de către clienții noștri. Cultivatorul top-down și semănătoarea de precizie Tempo. Pentru început, am să încep cu cultivatorul top-down. Acest cultivator a fost conceput din necesitatea
lucrării solului de la suprafață în profunzime, fiind compus din 3 agregate ce pot face 3 lucrări dintr-o singură trecere. Acest utilaj vine în configurații de lățimi de lucru de la 3 metri până la 9 metri lățime de lucru. Am să fac câteva precizări despre construcția utilajului. Partea frontală, grapa cu discuri, care se vede și în imagine, are rolul de a tăia miriștea și de a face o amestecare a paielor sau a resturilor vegetale pe o adâncime de până la 12 cm și este prevăzută cu discuri independente distanțate la 12,5 cm. Urmează partea de organe active situate la 27 de cm spațiere, ce dislocă miriștea și amestecă terenul în profunzime. Organele active sunt poziționate pe 3 rânduri, protejate cu un sistem hidraulic, ce asigură o forță de reținere a acestora de 700 de kg, ce pot lucra solul în profunzime de la 10 până la 40 de cm. Iar ultima parte, care este tăfălugul cu discurile nivelatoare, ce asigură nivelarea și consolidarea solului. Prin această tehnologie de lucru, practic salvăm 4 parametri importanți pentru agricultorii noștri. Salvăm umiditatea din sol, economisim timp, economisim combustibil, economisim bani. Știm cu toții că timpul înseamnă bani. Acest utilaj, după cum vedeți și dumneavoastră, este foarte versatil. Toate comenzile fiind hidraulice, este posibilă utilizarea independentă a fiecărui dispozitiv. Și anume, poate fi folosit, de exemplu, în modul dezmiriștitor, dacă se folosește partea frontală de grapă cu discuri în combinație cu tăfălugi. În condiții de umiditate, se poate folosi doar grapa cu discuri. De exemplu, dacă nu avem resturi vegetale, se poate folosi combinația de organe active împreună cu tăfălugul. Sau cu toate componentele în acțiune, acesta fiind modul cel mai utilizat de către toți fermierii. Bineînțeles, acest utilaj poate fi configurat cu diferite opțiuni. Partea frontală de discuri, cu discuri de 450 de mm diametru sau 470 de mm diametru, discurile trucat. Organele active cu diferite configurații de dălți. Titan Machinery aduce în configurația standard dălțile Marathon 50-80 pentru primele 2 rânduri și pe ultimul rând organe Marathon Deep Loosening pentru a se putea lucra solul în profunzime până la 40 de cm. 3 tipuri de tăfălugi. Titan Machinery aduce în configurația standard tăfălugul Double Steel Runner. În concluzie, cu acest utilaj putem pregăti terenul pentru semănat dintr-o singură trecere. Cunoaștem faptul că fiecare prelucrare a solului duce la pierderi semnificative ale umidității din sol. Faptul că facem 3 lucrări dintr-o singură trecere reduce semnificativ acest fenomen, de asemenea și timpul de execuție a lucrărilor. Bineînțeles, este un utilaj mare, este un utilaj greu. Necesarul de putere pentru acest utilaj, recomandând să fie undeva la 100 de cai pe metru de utilaj. Adică la un utilaj de 3 metri, recomandăm un tractor de peste 300 de cai, care poate să lucreze. Trebuie să avem și o rezervă. Exact. Avem nevoie de viteză. Viteza minimă de lucru la acest utilaj este undeva la 9 km la oră, dar cel mai bine performează undeva 12-13 km la oră și de-aia este nevoie de necesarul de putere mare. Dar avem și avantajele că dintr-o singură lucrare putem pregăti terenul pentru semănat. Adică ce a terminat combina de recoltat, intrăm cu acest utilaj și terenul este practic pregătit pentru semănatul de rapiță sau ce urmează. Dacă am pregătit terenul, haideți să și semănăm. Exact. Următorul utilaj prezentat este semănătoarea Tempo. Aș vrea să încep cu un mic istoric despre dezvoltarea acestui concept. Un concept ce a apărut ca urmare a necesității de a finaliza lucrările la timp. Știm cu toții că ferestrele de lucru sunt din ce în ce mai mici.
Acest lucru ce înseamnă? Înseamnă să avem o uniformitate la răsărire în toate solele, de asemenea și despre ferestrele de lut. În 2006 s-a născut practic sistemul de distribuție Gilstream, sistemul care le aveți dumneavoastră în imagini în acest moment. Un sistem de distribuție cu presiune de aer pozitive, prin care semințele sunt suflate cu o viteză de 50 de km la oră, cu alte cuvinte, sistemul Power Boost. Fiecare distribuitor fiind dotat cu motor electric pentru acționarea distribuției semințelor. În 2011, compania Waterstad a început primele vânzări cu un număr limitat de semănători echipate cu acest sistem, acesta prezentând un real succes. Bineînțeles, au urmat o serie de recorduri înregistrate. De exemplu, în 2014, cu Tempo R12, la semănat cultură Floarea Soarelui în Bulgaria, s-au însămânțat 306 hectare în 24 de ore, cu o viteză medie de semănat de 19 km la oră. Și binecunoscutul record mondial din 2017, modelul Tempo L16, unde s-au semănat 502 hectare în 24 de ore, cu o viteză medie de 20-22 de km la oră. Acest concept performează excelent în condiții de semănat direct, fără o prelucrare în prealabil, cât și în condiții optime, datorită presiunii pe secția de semănat de până la 325 de kg apăsare. Secția de semănat are o construcție compactă, cu o distanță de doar 25 de centimetri din punctul de unde cade sămânța până la roțile de acoperire, un mare avantaj în condiții de pante. Ca și interfață de control, sistemul e-control dezvoltat de Waterstad oferă o monitorizare în timp real a următorilor parametri cu ajutorul unei tablete iPad, și anume: avem procentul de ratări în timp real, avem procentul de duble în timp real, avem coeficientul de variație, avem numărul de plante sau numărul de plante la hectar, distanța de plante. Da. Cu alte cuvinte, avem o mașină la care putem să intervenim și să obținem toți parametrii, să-i salvăm. Aș face o singură completare, din păcate timpul este limitat. O singură completare la această mașină a primit o medalie de argint la Agritechnica, și anume faptul că este o mașină la care se poate regla în timp real distanța între secții pentru a lăsa cărare tehnologică la porumb. O noutate la vremea respectivă, în special pentru sistemul în care dorim să facem fertilizare cu îngrășăminte organice lichide, în care avem un balonaj foarte mare la roțile de transport și avem nevoie de distanță diferită între rânduri, când 70 sau 75 de centimetri la porumb, spre exemplu, nu este suficient. Vă mulțumesc, domnule Olteanu, o să vă rog să rămâneți cu noi în continuare pentru concluzii. Aceasta a fost, sigur, prezentarea noastră foarte pe scurt. Vă promitem, stimații telespectatori și dragi prieteni, că la următoarea întâlnire din câmp o să le vedeți, o să stăm în detalii, o să discutăm în detaliu toate aceste noutăți și toate cele prezentate. Aș vrea să vă întreb, în primul rând, pentru toată lumea, și cred că o să iau în ordine inversă de la domnul Olteanu, cum credeți că se poate adopta sistemul alternativ de lucrare a solului în România și în cât timp fermierii români vor fi convinși și vor stăpâni tehnologia alternativă în comparație cu tehnologia convențională? Acest proces o să fie un proces de durată. Este foarte greu să convingi un fermier care a lucrat atâta timp cu vechiul sistem să treacă la sistemul nou. Bineînțeles că ca să adopți acest sistem îți trebuie o perioadă de timp. Îți trebuie să faci niște teste de-a lungul timpului. Îți trebuie să faci, cum spun ei în denumirea, să faci martori, cum ar veni. Adică să semeni anumite suprafețe, să vezi rezultatul, după care să treci la extinderea la o suprafață mai mare. Nu o să fie, sincer, un proces de scurtă durată, o să fie mai lung. Da, mulțumesc. Mergem la domnul Berghin. Vă rog. Da.
Zicala spune că nevoia te învață. Fermierii o să adopte foarte repede aceste sisteme alternative, pentru că, uitați-vă, suntem în al 4-lea an în care avem deficit de apă la însământat, da? Avem cantități mari de apă în primăvară. Deci eu cred că singurul lucru care îi ține pe fermieri sunt prețurile. Încă suntem o piață orientată după preț și ca atare asta o să arate trendul pieței în viitor. Și a lucrărilor, bineînțeles. Domnul Baico? Da, într-adevăr o întrebare destul de interesantă și noi considerăm în același timp că aceste sisteme alternative de a prelucra solul vor fi tot mai prezente, dar în ceea ce privește partea de prelucrare a solului, bineînțeles, compania Amazone va dezvolta și va dezvolta în continuare pe linii, chiar și pe zona de alternativi, pentru că la noi cuvântul de bază este inovație și așa cum a zis și colegul de la Great Plains, cred că vor adopta cât se poate de repede aceste metode, având în vedere că ne confruntăm cu o încălzire globală, ne confruntăm cu perioade foarte agresive din punct de vedere al temperaturilor și probabil că asta va fi viitorul. Iar cred că nevoia ne va învăța și ne va trimite acolo, într-adevăr, ne va obliga să le adoptăm de cât se poate de repede. Vă mulțumesc, domnule Ciobanu. Eu consider că fermierii au nevoie de această schimbare, se va întâmpla încet, încet. Au început să ceară mai multe informații despre această tehnologie, să devină mai curioși, să înțeleagă mai bine ce se întâmplă și cred că cererea va fi din ce în ce mai mare în perioada următoare, mai ales datorită condițiilor climatice și lipsei de apă în sol și altor condiții. Da. Vă mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc tuturor pentru participare. Aș vrea să anunț privitorii noștri că acest gen de manifestări vor continua. Vom merge mai departe cu demonstrații, eventual demonstrații live din câmp și transmise prin diverse metode de comunicare. Încercăm să fim cât mai aproape de dumneavoastră și să împărtășim noutățile și, sigur, tehnologiile existente. Eu vă mulțumesc încă o dată. Deci Agriplanta, Romagrotec și AgroTV împreună vor demara acțiuni prin care vom organiza demonstrații live, le vom transmite sau pe tematici diferite vom continua probabil cu combine, tema combine, mașini pentru fertilizat, mașini pentru recoltat furaje, sigur foarte multe teme interesante și foarte multe întrebări în zona respectivă. Eu încă o dată vă mulțumesc, vă salut pe toți și vă mulțumesc pentru atenție. O duminică de Rusalii plăcută pentru cei care sărbătoresc aceasta. Toate cele bune, să fie bine. La revedere. Alex, ai mai vrut să zici ceva?